Welcome to Mr. Giant Reacts a Ting, a Ting, a Ting. I'm Mr. Giant, back with another reaction for you, back with another video for you guys. And this one is, we're back in Romania, y'all, back in Romania. And this one is Mr. Adrian Duminescu, live, La Foza Zoo 2016. And I do believe the song is called Romania. You understand what I'm saying? So let's go ahead and YouTube and simmer and see how we pay homage to Romania. Dacă România n-ar fi avut imn, melodia lui, fără nicio problemă, ar fi putut fi imnul nostru național. În fiecare an la Forța Zoo avem o surpriză a lui Buzdu și Morar. O surpriză altfel decât muzica, hiturile de la radio. O piesă pe care, nu știu dacă o să o fredonați, dar cu siguranță mulți dintre voi o să aveți ochii umezi. Adrian Duminescu! Adrian! Adrian! Ridicați mâinile în aer dacă sunteți din România, pentru România! Copiii voștri trebuie să audă cântecul ăsta. Sus steagul României! Păi foi verde pe uscatul, păi foi verde pe uscatul, plânge ardealul și banatul. Jardealul și Banatul, Moldova și tot regatul, bage. Din Constanța până Cluj și din Giurgiu până la varsă-n țara lacrimi grele, găurind pământ cu ele. Măi, frate, eu sunt departe, n-am ce face. Eu sunt departe, n-am ce face. Mă gândesc și scape ace. Stau și plâng ca o muie, că să ne ajute n-apoi ce. Păi să ne ajute, n-am cui cere, să ne ajute, n-am cui cere. Măi, frate, și mă gândesc la țara mea. Mă gândesc la țara mea, mi-am pierdut și liniștea. Măi, frate, am și bani, am și muieri, dar am pe limbă gust de fier. Păi am și bani, am și de toate, dar nu mă simt în libertate.
și vreau să văd mâinile voastre sus pentru cel mai frumos cântec despre voi, compus și cântat pe scenă de Adrian Daminescu. Adrian Daminescu. Dacă ești român, ridică mâinile în aer și aplaudă-ți românii care se uită la tine acum. Am dat totul pe fereastră, măi frate. Și ne fălim, nu vindem țara. Și ne fălim, nu vindem țara. Măi frate, dar sunt sute de aici care ne-o vând pe bani străini, iar românii sfilioane stau și plâng și mor de foame. Măi tată, mulțumesc mult. Dar nu aplaudați. Nu aplaudați. Nu. Stați o secundă. Dacă ați aplauda eșecurile dumneavoastră și eșecurile mele. Pentru că n-am fost atenți atunci când am ales. Noi nu trebuie să alegem, cum să spun, din mândrie sau că ne place sau din interes. Trebuie să alegem cu mintea. Și pentru ca să ai minte, învățați cât puteți. Pentru că un popor deștept este foarte greu de îngenunchiat. Vă mulțumesc foarte mult, puteți aplauda. Mulțumim! Artistul. Bravo, Radio Zoo! Forța Zoo! Forța Zoo! I think I reacted to this song before, but I don't remember if it was live, but this was more of a concert feeling type, this outdoors and stuff. And you hear this song, man, and you could see the pride and stuff in how the people feel about where they are from. Every country's got a song, that one song, that epitomizes how they feel about their country, you know what I mean? And this one is about Romania, and you could tell how people feel. The audience just was, you know, just taken there, you know what I mean? On the island where I'm from, there's several songs like that, you know what I mean? In different genres, that is, you know, reggae, calypso, you name it. But this guy could really sing though, man. Wow, what a voice.
I hope you guys enjoyed it as much as I did. If you did, drop a like on the video, comment on the video. I'll leave links up here to other videos on Romania that I've reacted to. Y'all take care of each other, alright? Cool runnings.